Mută-te pe o linie temporală de vibrație înaltă. De Ashtar Sheran. Dragi frați și surori de pe planeta Pământ, eu sunt Ashtar Sheran. Cu mare bucurie vin astăzi aici pentru a vă informa că planeta voastră se află pe o nouă linie temporală. Aș spune o linie temporală superioară. O linie în care evenimentele se vor accelera, dar proporțional inversată va fi energia emanată contrar întregului proces. Ca să explic mai departe, reacția întregii planete la marea trezire nu va mai fi la fel de intensă ca înainte. Atunci când săriți de la o linie temporală la alta, totul este accelerat. Totul se intensifică. Așa că aici merită să explicăm puțin ce reprezintă pentru voi liniile temporale în cadrul celei de-a treia dimensiuni. Este un concept ciudat și total de neconceput în mintea voastră, pentru că voi nu cunoașteți decât un singur timp liniar, cel pe care vă uitați la ceasuri și vedeți cum secundele trec de fiecare dată. Așadar, pentru voi există un trecut. Pentru voi există viitorul, care este timpul care urmează să vină. Iar trecutul este cu siguranță ceva destul de tangibil, pentru că l-ați trăit. Aveți amintiri, aveți povești de spus, deci ați trăit în trecut. Pentru noi, acest concept nu există. Nu există ceasuri, nu există orare. Există doar cicluri ale naturii însăși. Noi trăim aici și acum, în prezent. De obicei nu ne amintim ce a trecut, așa că spunem că nu există trecut. Dacă suntem concentrați pe prezent, nu există trecut. Pentru noi, prezentul este rezultatul trecutului, a tot ceea ce am construit deja în urma călătoriei noastre. Dar nu există nimic de care să ne amintim. Ceea ce este trecut, este trecut. Nu face parte din momentul prezent. Tot ceea ce am trăit, tristețe sau bucurie, s-a adăugat la sufletul meu. Iar în acest prezent știu exact fiecare punct în care am trăit. Este ca și cum m-aș uita la un panou mare și aș cunoaște fiecare moment al sufletului meu, ca la un tablou de puzzle. Dar nu există nicio amintire, niciun motiv pentru a zăbovi asupra unui moment trecut. Preocuparea este de a crea un moment prezent. Acest moment pe care îl trăiesc trebuie să-mi aducă echilibru și bucurie. Asta este ceea ce căutăm cu toții. Când suntem în dimensiunile superioare, în a cincea dimensiune, nu ne facem griji pentru ziua de mâine. Nu există ziua de mâine. Mâine va fi un nou aici și acum, trăit în acel moment. Așa că aici și acum îmi construiesc călătoria sufletului. Asta e tot. Nu există îngrijorare cu privire la ceea ce va veni, pentru că încrederea noastră în Dumnezeu Tatăl Mama este atât de intensă și atât de intrinsecă în noi înșine, încât nu continuăm să așteptăm ceea ce va veni mai târziu în cadrul Universului. În cadrul acestui concept există linii temporale, astfel încât să puteți înțelege puțin. Aș spune că ele sunt drumuri construite de aici și acum. Așadar, tot ceea ce faceți în acest moment, în această clipă, va reverbera mai departe pe drum ca o consecință a ceea ce faceți acum. Acest lucru pe care voi îl numiți viitor
Noi îl numim linii temporale. Așadar, fiecare decizie, fiecare mișcare, fiecare acțiune, fiecare gând generează o linie de timp, o linie temporală. De aceea se spune că viitorul nu există. Viitorul este creat aici și acum. Așa că tot ceea ce faceți în acest moment va avea o consecință acolo, în viitor, pentru voi, pentru noi, într-o nouă linie temporală. Pot fi schimbate aceste linii temporale? Da. Depinde de vibrația ta. Deci, dacă astăzi vibrați la un nivel scăzut, din orice motiv, nu contează, creați o linie temporală corespunzătoare acelei vibrații a voastre, în care probabil că acea lecție care vă determină să vă reduceți vibrația va reveni din ce în ce mai puternică pentru ca voi să scăpați de ea. Așadar, creați o linie de timp corespunzătoare cu ceea ce emanați acum, în următorul aici și acum. În momentul următor vă dați seama că ați închis acea lecție și începeți să reverberați diferit. Schimbați linia temporală. Nu mai este cea care avea lecții încă de învățat, pentru că le-ați învățat deja. Deci este încheiată. Nu, nimic nu este șters. Se recrează cu tot ceea ce reverberase din acțiunile și gândurile voastre, dar într-o vibrație diferită, pentru că ați învățat o altă lecție. Așa că nu puteți rămâne într-o linie temporală de vibrație joasă. Trebuie să schimbați linia temporală. Și așa se întâmplă pe măsură ce evoluați. Pe măsură ce vă ridicați vibrațiile, schimbați automat liniile temporale. Și fiecare linie temporală se accelerează un pic mai mult. Vă accelerează călătoria, deoarece cu cât este mai multă lumină, cu cât este mai multă energie, cu atât vă apropiați mai mult de a cincea dimensiune. Așa că totul se accelerează pentru că vibrația este mai înaltă. Așadar, în acest moment, spunem că planeta voastră a schimbat linia temporală pentru că ați vibrat o altă lume. Ați ridicat vibrația planetei, așa că ea schimbă linia timpului pe o linie mai accelerată, pe o linie mai pașnică, pentru că există mai multă lumină, există mai mult echilibru, există mai multă pace. Așa că acesta este modul în care vedem viața, așa cum o numiți voi. Nu există viitor pentru noi. Există linii temporale pe care le putem tranzita și putem face multe teste, multe transformări. Și nu strică să vă amintiți că vă aflați pe o linie temporală accelerată. Dacă vibrația voastră scade, vă întoarceți automat la liniile temporale corespunzătoare acelei vibrații. Așadar, este ca și cum ați acumulat multe linii temporale și săriți între ele tot timpul, în funcție de vibrația voastră. Așa se întâmplă. Se schimbă automat. Schimbarea automată pe care voi o numiți viitorul. Așa că astăzi, planeta voastră a urcat în frecvență și a trecut la o nouă linie temporală. Dacă frecvența planetei scade, ea se întoarce la o frecvență în care era corespunzătoare vibrației emanate și totul încetinește. Sper să înțelegeți. Acesta este motivul pentru care spunem că totul depinde de vibrația voastră. Realizați acest lucru. Dacă emanați înalt, emanați lumină. Dacă vibrați înalt, mutați planeta pe o nouă linie temporală mai accelerată. Dacă vă reduceți vibrația, dacă vă întoarceți la vibrația pe care o aveți înainte, pe vechea linie temporală, vă întoarceți
la cele mai lente. Așadar, acesta este marele obiectiv al celor care nu vor să vadă că se întâmplă ceva. Ca voi să vă coborâți vibrația tot timpul, astfel încât să vă întoarceți la linii temporale foarte lente și întregul proces să dureze prea mult timp. Și cu asta ei cred că obțin o anumită strategie. Mulți mă pot întreba, dar nu este planeta suverană asupra energiei noastre? Eu aș spune că nu, pentru că aveți liberul arbitru. Și voi determinați ce se întâmplă pe planeta voastră. Așadar, ascensiunea Gaiei până în acest moment este total dependentă de acțiunea voastră, de vibrația voastră. Așa că eu spun acest lucru. În fiecare linie temporală există o dată limită. Este aceeași în toate. Așa că există linii temporale în care această dată este încă prea îndepărtată pentru voi. Pentru că mergeți înapoi în viteză. Așa că devine tot mai departe. De aceea spunem că nu există timp. Voi împingeți data înainte. Dar pentru noi acea dată nu se schimbă. Este unică. Tu doar faci ca evenimentele să încetinească. Dar va exista un punct în care totul se va întâmpla. Acum, dacă accelerezi procesul, acea dată se apropie din ce în ce mai mult pentru că accelerezi. Este ca două piste de curse. Dacă sunt de aceeași dimensiune, data și finalul sunt aceleași, dar alergătorii sunt diferiți. Unul poate ajunge mai repede decât celălalt. Și așa se întâmplă lucrurile. Timpul vostru liniar nu este timpul văzut de noi, așa că noi știm exact pe fiecare linie de timp unde trebuie să se întâmple data. Nu este blocată într-o dată din lumea voastră, ci într-o dată de aici și acum, a liniei temporale, nu în data calendaristică. De aceea spunem mereu să nu vă atașați de date. Nu vă putem da date, pentru că depinde de vibrația voastră să parcurgeți linia timpului. Dacă mergeți încet, data din calendar devine mai îndepărtată. Dacă mergeți mai repede, data din calendar merge mai repede și ajungeți la ea mai repede. Dar în viziunea noastră este aceeași dată. Noi nu cunoaștem timpul liniar pe care îl aveți pe planetă. Așa că sper că înțelegeți conceptul de linii temporale. Gândiți-vă întotdeauna la o pistă care are un sfârșit. Dacă accelerați, veți ajunge mai repede acolo. Dacă încetiniți, veți avea probleme în a ajunge acolo. Asta e tot. Dar pentru noi, acel punct final este 1, indiferent de viteza pe care tu o ai. Și cum ați accelerat, procesul s-a mutat pe o linie temporală mai rapidă. Totul se accelerează și el. Depinde de voi să păstrați această vibrație, să păstrați acea încredere, acea iubire în ceea ce va urma. Și cu cât linia temporală este mai înaltă, totul se întâmplă mai ușor, pentru că există mai multă lumină. Așa că înțelegeți de ce spunem mereu că totul depinde de vibrația voastră. Voi continua să schimbați linia temporală a planetei în funcție de vibrația întregii planete. Vă pot asigura că această pandemie v-a dus înapoi pe multe linii temporale, dar totul a fost o mare experiență de învățare. Fiți siguri de asta, că am profitat de tot acest proces pentru a face multe schimbări pe planetă pe care le vom face mai târziu și ele sunt gata acum pentru a fi făcute. Așadar, a existat o întârziere. Da, a existat.
dar nu atât de mult pe cât se așteptau, pentru că ne-am luat tot acest timp pentru a lucra cu fiecare dintre voi și pentru a lucra cu planeta însăși. Așadar, nimic din ceea ce era planificat de ei nu a fost realizat. Dimpotrivă, mergeți din ce în ce mai departe. Toate încercările lor care au existat în această perioadă au fost eliminate. Ei nu au realizat nimic. Se poate ca unul sau altul să fie intrat în vibrația lor, dar nu a făcut nicio diferență pentru planetă. Noi suntem foarte atenți și voi la fel. Așa că continuați pe această cale. Sper că ați înțeles acest lucru. Depinde doar de voi să realizați evenimentul Marea Zi. Așa că mențineți-vă vibrațiile la un nivel ridicat. Păstrați-vă vibrațiile înalte, fără teamă, fără niciun fel de teamă. Aveți încredere în ceea ce va urma, pentru că, cu siguranță, într-un viitor nu foarte îndepărtat, vă vom auzi pe fiecare dintre voi spunând acest lucru. Am meritat tot prin ceea ce am trecut, pentru că astăzi suntem o rasă echilibrată și evoluată, cea a luminii. Eu sunt Ashtar Sheran. Lectura Valentina.